Dubița momentan e bine, am băgat și niște trasee neasfaltate destul de hard pentru nivelul ei. Normal că e bine, am văzut și ea ce fain e. Ce fain e să fii plecat. Hai că merge așa încetuț. Să vedem cum ieșim. Hai că îi ok, hai. Momentan întâmpinăm probleme, că se lucrează la drum. Și vrem un pic mai în față să ne mutăm, că am nevoie și un pic de semnal să fie mai bun, că aici suntem cam limitați. Bine, noi suntem limitați oricum, dar semnalul e mai bun dacă mergem în față. Cam atât din tura noastră prin țară. De aici plecăm direct acasă, mai avem 100 și un pic de kilometri. Neața, dragilor! Neața, ai iubitare, Da, ce videografer, Robert. Iasmina, și măicuțele. Am încercat să ne spălăm pe dinți, dar avem companie. Uite-le cât de faine. Nu-i voie. Nu mânca scaunul, că nu-i bun. Ciao la voi. Ciao. Ciao, dă să pun mâna pe tine. Mamă, dar ce mare ești. Ia apă. Na. Asta e bună. Ia apă, na. Bravo. Gata, nu mai am. Gata, cheers. Zlude vacile astea. Deja ziua 11 la noi, astăzi este 14 iunie, tot prin Apuseni, zona Beliș. Ieri am vrut să stăm la lacul Beliș Fântânele, dar după o coborâre de 4 km de neasfaltat, am constatat că nu putem rămâne pentru că a crescut lacul și nu mai există locul unde se poate sta cu dubița. Așa că am venit aici sus pe culmea asta, o pajiște. Seara a bătut cam tare vântul, astăzi e mult mai plăcut acum de dimineață. Și numai noi și văcuțele suntem. A fost o noapte liniștită, per total nu a bătut vântul să ne deranjeze mașina, a fost frig, a fost minima de vreo 3 grade. Am pornit căldura de vreo 3 ore, așa, pe repriză de jumătate de oră. Până am simțit că ne sufocăm și am oprit-o. În rest, foarte fain, noi deocamdată suntem relativ bine, un pic ceva, cum zice românul, ne-a tras curentul. Eu sunt pe partea stângă, Iasmina e pe partea dreaptă. Probabil cum tot am mers cu geamul deschis Atunci cu motorina zilele trecute. Dubița momentan e bine, am băgat și niște trasee neasfaltate destul de hard pentru nivelul ei. Normal că e bine, am văzut și ea ce fain e. Ce fain e să fii plecat. Și vedem ce mai facem un pic pe aici. Eu vreau să mai postez niște poze, să mai lucrez un pic la niște materiale video. Dar în curând vom pleca la doamna care face plăcinte aici la vreo 1 kilometru, la intrare în Beliș. Acum mai vreo 9 jumate, deci cam într-o oră jumate plecăm de aici. Hai să facem o cafea cu aparatul de la UTI. Ne auzim, vă ține la curent ce se întâmplă, știți că noi așa facem. Tot ce se întâmplă documentăm și vă prezentăm și vouă. Sigur. Toată lumea stă întinsă, inclusiv eu, dar și vacile. Hai că ne-am pornit la drum.
Avem de ieșit în drumul principal, aici foarte puțin, vreo 100 de metri să zic. E drum lejer. Spălat un pic parbrizul, era plin de praf. Am fost ieri pe drumurile alea prăfuite. Și aici acum facem stânga și în foarte scurt timp ajungem la Plăcinte. Să vedem cum ieșim, că e un pic diferență destul de mare aici. Trebuie să ies cumva așa mai teșit. Uite aici. E diferență un pic. Hai că merge așa încetuț. Să vedem cum ieșim. Dacă merg mai încolo, oare? Încerc să ies mai mult. Hai, da, nu, hai. Dă-i încet. Hai că vine mașină. Hai că îi, ok, hai. A fost un pic cu cântec ieșirea. Ați văzut că așa drept a mers. Teșit n-o vrut nicicum. Bun. Imediat ajungem aici la mini-pauză, mic dejun. Yeah. Din nou vreme superbă. Am avut un noroc zilele astea cu vremea. Incredibil de frumos. Dar ce vedem aici? Se transportă caii cu ATV-ul. Uite-te la ei cum îi duce la plimbare. Na. Uite-i tu. Una. Eu ți-am zis că mai vrem și altceva. Avem produse noi acolo. Trebuie testate. Astăzi la meniu avem o plăcintă cu cartofi și una cu ciuperci unse cu unt. Aici la umbră ne-am mutat. Am stat acolo la soare. Acum am aflat aici că e afaceri de familie. Doamna e aici cu plăcintele și imediat după este service auto. Deci în caz de treceți pe aici și aveți nevoie de service sau am fi avut noi nevoie, uite că era service aici. Ce bună îi. Și-a pus un pic de unte asupra, s-a topit. Wow. Excelente. Dacă veniți în zonă să le testați. Foarte bune. Și înainte de plecare băgăm și o socată. Hai să testăm socata. Eu mai am aici încă 2 guri mici. Mamă, ce aromă. Bun? Da. Da. Nu e amar, e dulceag, e foarte bun. Mai 2 guri și gata misul. Un pireu înăuntru cu cartofi, cu usturoi. No. Altceva, fraților, cu burta plină, 11:30. Până pe Vale la Sighiștel avem 92 de kilometri, 2 ore și 11 minute de mers. Încetuți, calm, că vedem peisaje, ne mai oprim. Haideți! Uai, ce fulăs! Ce bun a fost! Da, nu mâncăm în fiecare zi așa ceva, așa că profităm. Și ne-am luat de toate. Și cornulețe cu majun, și minciunele, și prăjitură, și socată. 65 de lei am lăsat aici pe toate astea ce auziți. 2 plăcinte, o cutie destul de măricică de cornulețe, o pungă de minciunele și un pahar de 200 de ml de soc. Merită, că nu-i bun, merită. Chiar aici intrarea în Beliș. Cum veniți dinspre Mărișel, intrarea în Beliș, ați făcut o curbă sau 2 și pe dreapta găsiți aici pe doamna. Și undeva pe dreapta asta și noi aici, la ieșire. Chiar acum trecem și de baraj. Nu am vrea să o oprim pentru că nu prea putem. Nu prea unde se oprește aici, numai așa dacă oprești fraudulos.
Hai că Iasmina a luat și aparatul foto, vrea să facă o fotografie. Uite, aici e un motociclist. Uite că și aici îți deschise plăcinte. Da, aici unde v-am zis data trecută că a fost închis. Mergem spre Poiana Horia, 18 km de aici. Începem urcările. Mergem pe lângă lac. Mergem înapoi sus, unde am fost noi data trecută campați, la Mărișel, pe acolo, pe lângă Crucea Iancului. Din câte știu eu, nu ajungem în zona aia, că mergem tot drept, nu facem stânga. Exact. E bifurcația, dar oricum da. e puțin până acolo. Da, puțin. Chestie de 2 km, cred că, sau 1, ceva de gen, da. Corect. Mea culpa. Oricum urcăm înapoi. De la baraj, mergem în partea alaltă. Ne-am oprit să luăm niște cadre cu dronița. Că mai un pic și trecem de lac și ar fi păcat să nu luăm niște cadre. E superbă zona. Și după multe coborâri și vreo 40 de kilometri, așa, o să virăm la dreapta pe DN75, cum ne spune GPS-ul, și mergem spre Lunca 61, adică spre Arieșeni, Vârtop, zona aia. Poate găsim un izvor să ne umplem bidoanele. Am văzut pe drum, pe coborâre, dar era un domn cu vreo 15-20 de sticle din alea de 5 litri. Am zis că nu-l mai deranjăm pe om de acolo, lasă să-și facă treaba. Și n-am mai văzut altul. Bine! Hai că 2 curbe am mai mers și am găsit izvor, e aici lângă noi. Avem și o băncuță, curge bine apa, dar între timp trebuie să remediem ce am făcut pe drum. Am venit pe curbe stânga-dreapta, stânga-dreapta. Nu s-au plimbat lucrurile pe aici. Vestromică. Facem din nou stoc de apă proaspătă. Plin de motoriști pe aici. Aia ce au trecut mai înainte chiar erau cu numere de Arad. Ciao, ciao! Sunetul fain de Transalp. Mi-e dor de puiul. Acum trecem prin Vârtop. Uitați ce fain se vede pârtia. Cât am umblat noi pe aici pe vremuri. Perioada 2009-10. Aici am învățat eu cu snowboard-ul să mă dau pe pârtia aia mică. De vreo 250 de metri sau cât avea, 300 de metri. Da, uite, construiesc o biserică aici de care nu știu. Probabil era exclusiv necesar și o biserică în Vârtop. Uite aici căbănuțe de lemn, Wild Burgers.
Aici e clădirea asta emblematică de când e vârtopul pe hartă. Clădirea asta portocalie aici. Toată în triunghiuri. Foarte faină zona asta. Potențial turistic maxim. Un pic mai în față e și urcarea spre Groapa Ruginoasă. Am fost de vreo 2-3 ori și acolo. Vreo 40 de minute urcarea de aici din drum. Mai greu cu locurile de parcare, poate le lași mai în zonă. Mașinile, dacă vii cu mașina. Uite turiștii pe jos. Aici am mai ceva parcare unde se pot lăsa mașini, dar fiind sâmbătă, uite că e plin. Uite aici e urcarea în dreapta, în curba asta, încolo în sus. Îs locuri, uite și aici pe stânga se mai poate opri. Aici bucata asta de drum e faină, de câțiva ani refăcută și văd că s-a menținut calitatea ok. Nu mai avem nici noi foarte mult până pe vale la Sighiștel, vreo 20-23 de kilometri sau cât îmi arată acolo pe Maps. O nimica toată. Și am ajuns în Fânațe, de unde se face dreapta. Și ne scrie Sighiștel 2. Sighiștel fiind localitatea, după care urmează și valea. Continuă încă 1,5 km. Un drum fain îngust. Într-o zonă chiar faină. Acum ne-am uitat la vreme și foarte bună vremea. Minima la noapte undeva în zonă o să fie vreo, cât am zis, 8-9. Poate aici pe vale o fi vreo 6-7. Momentan întâmpinăm probleme că se lucrează la drum. E aici un domn cu o sculă, cred că repară ceva, o fi spălat viitura, nu știu, hai că mergem să ne interesăm, să vedem. Aproximativ 5-10 minute așteptăm, că se lucrează aici la un cap de pod, o trecere. Și spunea că pot să mă întorc aici înapoi 100 de metri, să trec înapoi valea, că tu când vii în vale, faci dreapta peste apă și la un moment dat, cum am făcut acum, iară fac stânga și rămâi pe partea stângă. Dar se poate merge și prin dreapta și atunci treci prin apă și ajungi în poienița aia acolo. Dar noi nu vrem așa, noi vrem să așteptăm frumos. Hai că mi-a făcut semn că putem trece așa încet. Putem, încetuți, încetuți. Mersi mult! Nu mai avem mult, aici e undeva imediat. Chestiune de sute de metri. Măcar se ocupă de drum, îl mai reabilitează unde e cu probleme. Și aici văd că au pus pietriș. Noi ultima oară când am făcut motocicleta, aici nu era nivelat și pietruit. Nu era așa. Uite, au defrișat un pic și pădurea. Au curățat zona. Uite, mai vedem acolo o dubiță în față pe dreapta deja. Hai că Iasmina zice că să ne băgăm acolo. Uite aici jos. Încetuți. Și ne băgăm la umbră, că panouri acum nu am nevoie de soare.
avem apă, avem loc de foc. Uite așa. Bun. Perfect aici. A fost interesantă coborârea acolo. Up! Vrem totuși să mergem până în capătul văii, să vedem ce e acolo. Și în cel mai rău caz, dacă chiar nu găsim ceva ce să ne placă, încă putem veni înapoi. Aici e chiar capătul văii, am băgat la umbră. Mai sunt câteva mașini parcate, cei care fac traseul pe jos și se duc încolo pe cheile Sighiștelului sau la peștera aia imensă, nu știu, îmi scap acum numele. Este o peșteră faină cu o intrare foarte mare. Și cam aici e capăt de linie, nu prea mai unde să te duci. Avem semnal Digi bun, așa că ne-am scos. Vrem să facem un duș și în același timp vrem să ne facem de lucru. Am zis că pe lângă marchiza desfăcută de la Authentic Overlanding Gear, am zis hai să punem și anexa, că n-am mai pus-o de mult. Și atunci suntem mascați aici, acoperiți. Ne apucăm de treabă, vă lăsăm cu un timelapse. Și gata suntem. Bine, doar prinderile generale, pur și simplu, astea aici pe țevile laterale, astea aici pe țevile de sus și cam atât. Și el deja stă, nu l-am ancorat cu cuie și așa. Vrem doar să facem un duș, să fim feriți. Aici avem ușa principală, care are și sită de țânțari și pe cele două părți avem geamuri cu fermoar și tot așa cu sită. Și aici îți rămâne loc, că de fapt el e un cort afară și acolo ai o ușă ca să poți să intri în mașină. Jos ancorez cu cuie și ăsta îi setup-ul complet de la cei de la Authentic Overlanding Gear, marchiză plus anexă. Intrați în linkurile din descriere și veți vedea și prețurile lor. Puteți folosi codul de reducere LUCI5 pentru a beneficia de 5% reducere. Eu între timp mă duc să văd ce face Iasmin aici înăuntru. O prind în flagrant. Nu m-am dezbrăcat încă. Oh. Acum caut hainele. Deci aici îi intrarea. Așa suntem înăuntru. Asta e ușa. Cele două geamuri de care v-am zis, stânga-dreapta. Și aici dacă se deschide complet până aici, deci ai frumos o intrare în dubiță. La nevoie sau în vremuri din astea mai ploioase, când trebuie să stai o zi, două undeva și urât. Sau cum ar spune răunul, vremuri căcăcioase. Sau vremuri dușuroase, când vrei să faci un duș și nu vrei să te vadă nimeni. Aici am pregătit acum dușul Tiny Shower de la Flexstay. Și aici găsiți link. Aici aveți 15% reducere folosind LUCI15. Intrați în descriere, găsiți o grămadă de linkuri de afiliere, inclusiv de la baterii, de la Lead Time, Redo, de Wattcycle. Multe linkuri, de la Vevor pentru frigidere și alte chestii, pentru încălzitoare pe motorină. De toate avem. De toate avem. Și venim cu reduceri faine pentru voi. Ne pregătim de o tură de haine iară de spălat. Bineînțeles, cu ce altceva decât cu Scruba Wash Bag. Și la asta găsiți link în descriere. Hai, frecăm, mototolim între 1 minut jumate și 3 aproximativ, cam atât ar fi procesul. Hainele spălate, dușul făcut, ne punem să demontăm anexa, ca să putem pune hainele la uscat pe marchiză. Stai ca vaca. Pastele cu sos roșu gata. Hai, la masă.
Ora 9, 19 grade, aici pe Valea Sighiștel, nu? Sighiștelului, da. Am terminat cu editatul pe astăzi, nu mai pot. Mai am de recuperat ultimele 2 episoade, adică cel de ieri și cel de azi, care va fi combinat cu ziua de mâine dimineață. Nu încheiem episodul aici, doar închidem ziua, ne auzim mâine dimineață și dorim să-i mulțumim lui Marius, doar atât ne apare, care a devenit membru pe YouTube. Poți deveni și tu membru cu doar 10 lei pe lună. Exact. Mulțumim! Mulțumim, noapte bună! Ne vedem dimineață! Bună dimineața, dragilor! Neața, neața! O nouă zi! Ultima zi! Pe drumuri, da, da. Da, da. Ne-am trezit pe la 8:30, ne-am făcut o cacao, un cappuccino, m-am mâncat gâzele aici, că suntem sub un nuc. Chiar și acum îmi intră în ochi. Așa că ne mutăm un pic mai în față, să ne facem micul dejun și a fost o seară faină. N-am dat drumul la căldură. Chiar nu a fost frig, cred că minim au fost undeva la vreo 12-13 grade. Chiar am dormit bine. Foarte bine față de ultimele din Apuseni. Acum e ora 10 și vrem un pic mai în față să ne mutăm, că am nevoie și un pic de semnal să fie mai bun, că aici suntem cam limitați. Bine, noi suntem limitați oricum, dar semnalul e mai bun dacă mergem în față. Ne schimbăm numele. Exact, ne schimbăm locația, na bun. Hai să ne mutăm și continuăm. Continuăm cu editarea. Uitați gâza. Stai. Uite, asta e plin. Și stați să vă arăt. Plin, în pungă. Avem punga de gunoi aici, care trebuie să o aruncăm. Uitați aici câte trebuie să o ducem cu noi acum, în față, undeva la un tomberon. Uitați aici. Uite, puncte. Plin. Uite ce aici. Astea toate sunt pe noi și le trag cumva la culoare. Hai că ne mutăm încet iară pe drumul ăsta prăfuit. Mergem încetut să nu prăfuim pe alții cum ne-au prăfuit ei pe noi aseară. Și am găsit o soluție să nu ne intre gâzele în mașină. Uite, mai e acolo în față, scund tainerele. Dincolo. Și vom sta acolo în față undeva. Aici ne-am mutat. Din păcate și aici sunt ceva gâze din astea negre, nervante. Dar asta e. Stăm puțin. Eu o editez un pic. După aia mai luăm un mic dejun cu niște ouă, șuncă, cașcaval și plecăm. Până eu am meditat, Iasmin a pregătit micul dejun, ceva omletă cu șuncă. Și cașcaval. Și cașcaval, auzi, și cu crudități, cu roșii, castraveți, pituță, să avem poftă. Având în vedere că plecăm spre casă, am decis să oprim frigiderul, am mers non-stop 12 zile. Mai avem doar 2 sticle de apă, nu are rost să le mai ținem la rece. Am făcut chiar o treabă excelentă frigiderul ăsta de la Vevor. Uitați cum e înăuntru. Foarte fain, un pic de apă a fost cum a înghețat. Și l-am curățat. Cam atât din tura noastră prin țară. De aici plecăm direct acasă, mai avem 100 și un pic de kilometri. O să vă las eu în descriere exact câți kilometri am făcut și toată treaba, că acum nu mi-am calculat. Undeva în jur de 1300 de kilometri am făcut în tura asta 12 zile. Foarte, foarte fain, cu peripeții, cu aventuri, cu nebunii, cu momente faine. Foarte, foarte faine. Da. Like, comment, subscribe sau devină membru. Buy me a coffee, cumpărați-mi o cafea. Mulțumim încă o dată lui Marius pentru ultimul nostru membru abonat. Mulțumim, ceau dragilor. Ne vedem curând. Curând, undeva pe drumuri. Vedem exact. În ce combinații. Sperăm toți 3. Ciao. Adică Dubiță, Transalp, remorcă. Da. Nu alți 3. Da, corect. Să eventual o mâță. Da, nu facem copii. Hai. Ciao. Ciao.